Bună dimineața tuturor celor care vizionați acest video. Am să fac o citire intuitivă în zeaț de cafea și în cărți obișnuite. Poate vă era doar de citirile mele în zeațul cafelei și cărți. Am să încep întâi, prima parte va fi cu zeațul, deci voi citi în zeaț. Știți că o să... Vremea, să știți, trebuie să fiți poate mai atenți la vreme, la niște lacrimi, poate chiar. Pentru că... Încă nu s-a uscat ceașca. Pentru unii pot fi și lacrimi legate de un drum. Acum, știți cum e? Ține puțin, într-adevăr, vă puneți niște semne de întrebare. Văd că aveți un mare semn de întrebare, chiar pe suflet. Vă puneți voi un semn de întrebare, poate legat de... Aici văd o persoană cu care păreți voi cumva într-o suferință. Orică vă lipsește, orică nu vă înțelegeți cu ea. Aveți niște semne de întrebare, poate și legat de credință, văd aici, într-adevăr, dita mai crucea, asta poate ține și de credință, nu știți ce să credeți, dacă, sau vă puneți întrebarea dacă vă veți îndeplini dorința chiar și în condițiile în care poate fi și o dorință puțin ciudată, văd aici, parcă e ceva ciudat așa puțin. Nu ar fi exclus la voi suferința asta voastră să vină și din cauza trădării cuiva, necredinței cuiva, cum ar veni, să nu ți-a fost fidelă acea persoană, nu a fost de încredere pentru tine, ți-ai pus întrebări și te întrebi poate acum dacă să o mai ierți, să-i mai dai o șansă sau dacă să o cauți, chiar dacă ea te respinge, chiar dacă ea nu, măcar nu-ți dă un răspuns, cumva vrei un răspuns, vă deci cauți un răspuns la ceva. Răspunsul vei găsi într-un punct. S-ar putea să vină într-un mod întâmplător, poate legat și de un drum. Orică te duci la un drum și te întâlnești cu acea persoană, că te văd aici cumva parcă mirată, parcă spui o întrebare, parcă stai față în față cu ea. Poate ține într-adevăr și eu văd aici o litră de A, o litră de C, o litră de E, o litră de P, într-adevăr, poate că pentru unii dintre voi credința joacă un rol important, rugându-te la un anumit sfânt, o anumită sfântă, poate că îți pui întrebarea dacă te va ajuta. E foarte posibil să te ajute, foarte posibil într-un mod neașteptat, într-un mod neprevăzut. Văd aici că poți să petreci. Ai o petrecere pe suflet, acum la unii dintre voi lacrimile astea sunt de bucurie, să știți. Deci văd aici că plângi de bucurie. Se întâmplă ceva la nivel, să spunem, poate mai mare, adică tu în planul tău personal ai tu niște probleme, niște chestii de rezolvat, dar rezolvările acestea la anumite probleme, la o anumită problemă, cel puțin la una dintre ele, că văd că ai una, două, trei probleme, cel puțin așa, mai importante, dorințe sau greutăți sau probleme de rezolvat, cum ar veni, una dintre ele nu depinde de tine, ci depinde de un mediu, de un anturaj, de un ceva care e mai larg. Poate fi legat de societate, poate ține de un eveniment în societate, poate ține de o schimbare, că văd că se produc niște schimbări. Dar schimbările acestea, să știți că pot fi foarte bune, foarte, foarte bune pe multe planuri. Adică vine o schimbare care poate să se aducă pe 4-5 planuri, pe 2 planuri parcă simultan. Ca și cum în același timp pe 2 planuri se luminează, 2 planuri se rezolvă de la sine sau ceva de genul. Pe casă, în casă, într-un punct, primești un dar, o veste, ai o reușită. Un mare noroc, ia uite, o mare dragoste aici la unii dintre voi, să știți. Un mare noroc, o mare dragoste, un succes. Văd aici și cu o persoană importantă, parcă are coroană pe cap. Deci puteți să vă... întâlniți cu o persoană importantă care să vă ajute, poate chiar în rezolvare, văd aici că vă întinde ceva, vă dă ceva, care să vă dă din nou speranță. Aveți și niște evenimente, spectacole, văd aici, văd o chitară, cineva ori vă face o serenadă, cineva vă cântă la chitară, ori vă duce la vreun spectacol unde sunt instrumente muzicale, unde se cântă, poate fi și contrabas, poate fi și chitară, poate fi și vioară, este sub forma aceasta aici. Sunt mai multe instrumente, dar parcă asta e mai principală. Data de 30 poate joacă un rol important pentru voi, 31, 23, 20, 15,
18, iară, sunt niște numere, pot fi cifre date, acum o să vedeți voi, 30 și o mai văd aici, un 38, un 30 am zis parcă. Să știți că puteți crește, urca în ceva, într-o situație. Văd că începeți încet, încet, poate au fost pași mai mici sau aici ține puțin, văd și o teamă, ca și cum ți-ar fi fost teamă să îndrăznești mai mult. Dar încet, încet, parcă prinzi curaj și parcă urci și încă o treaptă, și încă o treaptă, și încă o treaptă. Adică încep cumva să-ți recapăți forțele, puterea, încrederea. Îți văd că-ți vin și niște daruri de-ai să plângi de bucurie. Dar, într-adevăr, vremea poate că trebuie să fiți pe unde sunteți, poate și mai prudenți pe vreme, că pot veni ape care, ori că plouă așa în abundență, ori că să nu se reverse și ceva ape. Da, dar văd că, într-adevăr, te poți pune în siguranță, sau să-ți pui în siguranță ceva, pe tine un bun ceva poți să-ți pui în siguranță, o să afli un secret. Apele acestea, când se vor revărsa și se vor retrage, vor aduce la suprafață ceva. Vedeți că poate că dați și spui semne de întrebare. Ce se întâmplă, ce a fost. Pot fi și să aici știți cum e. Și să iasă la suprafață cum ar veni. Acum da, într-adevăr că e pericolul ăsta cu apele, cu revărsarea, cu mișcările astea, pământul care se mișcă, se duce la vale, cum ar veni așa. Dar o să iasă la suprafață poate ceva care nu era cunoscut, cum ar fi, nu știu, legat de arheologie, văd aici ceva. Da, ca și cum, na, se descoperă acolo, erau niște, pusese un lăcaș de cult sau are legătură poate cu credința sau pusese, nu știu, ceva o așezare mai antică, mai de demult. Deci văd aici niște relicve, niște obiecte, poate de demult, niște situații, dar da, e un pic de pericol, că spui întrebări, parcă ai și un pic de teamă, să zic așa, din ceea ce vezi, pot fi și chestii, că aici văd foarte multă comunicare, adică posibil și să fie vești care circulă, le vezi la televizor, la radio, la ziare, de ce se întâmplă pe undeva și poate că te șochează, că deci pot fi următoarele 3 zile sau, na, energiile sunt amestecate, ele pot să se și extindă, să fie mai dincolo de 3 zile, dar în aceste 3 zile văd că te și bucuri, te și șochezi, rămâi uimit de ceva, de ce auzi. Ai multe evenimente la care poți să participi sau le pregătești, pentru că aici par niște sărbători. Pentru unii poate fi de nuntă. Vă pregătiți de nuntă, nunta copiilor, nunta rudelor, da, vă duceți la vreo nuntă sau chiar voi aveți o nuntă. Într-adevăr, aici văd că sunteți foarte preocupați poate de niște sărbători importante care vor veni, că sunt anumiți sfinți în această lună sau luna următoare, pentru că văd că vă gândiți așa pe departe, pe viitor. Deci aici ține puțin de bani care legătură cu profesia, cu cariera, adică deja îți pregătești poate pe profesie, carieră, te pregătești pentru sărbători, că să pleci într-un concediu, văd aici, sau ca să-ți crești, să-ți crească veniturile, că iau-te ce cornul abundențe. Deci să știți că iau-te și aici pe casă, deci să știți că va fi foarte multă bogăție în perioada asta, oportunități de a te îmbogăți, dar într-adevăr poate că ține și de a-ți curăța karma, pentru că este nevoie, poate cumva să, ca să poți să vezi în jurul tău ce este, poate că trebuie să fii și deschis către ce este, adică karma asta cumva îți aduce karma ce mă refer la faptul ori să repară o greșeală din trecut, ori să nu mai faci ceva din trecut, adică să mai fii, nu știu, dușmănos sau să fii, nu știu, supărat, trist, să nu ai încredere. Deci cumva trebuie să te schimbi cumva legat de trecut sau să încerci să schimbi trecutul dacă poți acolo unde se poate repara sau chiar să faci o schimbare, o plecare, văd drumuri. Deci poate chiar vă gândiți să faceți drumul, ori să vă mutați în altă parte, ori să vorbiți cu niște persoane, vor veni persoane multe de la drumuri, sunt niște evenimente și pe casă, adică unde locuiți voi, în zona voastră de orașul, localitatea în care sunteți voi, pot fi niște evenimente locale. Acum că să vă vine ideea, că aici văd așa, parcă nici că s-aprinde ceva, un miracol, sunt niște sărbători care adună de peste tot lume, cum ar veni, vin de peste tot și chiar din străinătate, deci vin de peste hotare persoane pentru special pentru anumite evenimente locale sau pentru anumite sărbători
Sau poate că, într-adevăr, la voi, pentru casa voastră, că aveți o nuntă, un botez, o aniversare și vine persoana. Să știți că acolo unde nu vine, să știți că vă trimite veste, vă trimite un dar. Văd că văd aici pe cineva care vine și vă aduce un buchet de flori, vă aduce un pachet, vă aduce ceva. Acum, dacă voi ați comandat ceva, vă vine ce ați comandat. Dacă nu, s-ar putea pentru aceste sărbători să vină, sau și vine și persoana, vine și întâi îți trimite cum ar veni buchetul și apoi vine ea, știi? Adică îți face genul acesta de surpriză. Mai văd aici undeva în afara casei, să știți că văd așa o mare și aici și aici, pe lângă servici sau chiar la servici, dar și aici pe lângă casă, undeva în afara casei chiar, văd aici pe cineva îngenunchiat care cere mâna cuiva. Da? Deci să știți, așteptați-vă, dragile mele, dragii mei, care sunteți într-o poveste frumoasă, chiar dacă este la început, să știți că nu ar fi exclus să vă propună ceva mai mult, să fie ceva mai sigur, ceva mai stabil, o căsătorie. Sau aici mai poate fi și legat de cererea iertării. Deci cineva, să știți că se întoarce la voi în genunchi să vă ceară iertare. Cineva cade în genunchi în fața voastră, cineva se pleacă, cineva, o să vedeți, pentru, poate fi cineva care v-a supărat tare sau pe care voi sunteți supărați tare și se va pleca în fața voastră, un dușman, să știți că se va pleca în fața voastră, va pleca capul în fața voastră, cineva care v-a fost dușman, cineva care n-a crezut în voi, să știți, în viitorul apropiat. Deci, în următoarele 3 zile, văd aici și pe cineva foarte supărat și foarte uimit, dar cu toată uimirea asta și cu toată supărarea asta, își dă seama că i-a adus ghinion să fie supărat pe voi, că, adică ghinion în sensul că poate că și-a pierdut din timp, din energie, fiind supărat pe voi, pentru că el s-a și gândit, adică el nu numai că a fost supărat, n-a mai vrut să vorbească cu voi, el nici nu putea să, deci, chiar zi de zi, poate chiar, sau noaptea când se băga la somn, el stătea încruntat și supărat și se gândea la voi și se gândea cum, gândea gând de răzbunare chiar această persoană. Și văd că ceva îi se întâmplă, ceva îl pune pe gânduri, ori se va întâmpla ceva, ori s-a întâmplat ceva și acum el stă cumva și reflectează dacă nu cumva a făcut rău, că el și-a pierdut timpul, gândurile, să zic așa, că va dori răul pentru că nu vede efectul, nu vede... Mai degrabă vede că el este în efectul ăla, el vede că, adică ce a gândit el de rău pentru voi, începe cumva să îl apese, parcă îl cocoașă cumva, parcă îl pune cumva să stea aplecat, să zic așa, acest, pare un bărbat, așa aș putea să spun, da, deci cumva zici că cade cineva în genunchi, sau chiar se duce la biserică undeva, zici că stă cu capul așa pe altar, nu știu cum să zic, poate fi și cineva, poate cu o credință, care nu prea avea el așa mare credință, chiar dacă se ducea la biserică, o să faceți cunoștință cu cineva important, să știți, în viitor apropiat, sau cineva necunoscut, o persoană foarte importantă, o să vă uimească cu ceva. O să vedeți, aici sunt multe secrete care le aflați, dar uite ce miracol aici de un noroc neașteptat care vine. Acum, să știți că și animăluțele joacă un rol important. Pentru unii poate fi că vă ocupați mai mult de animăluțe, pentru alții poate că le ține și de... mediu, la munte. Într-adevăr, poate să și ningă, să știți. Deci vremea chiar se răcește. Văd aici munți înzăpeziți. Munți înzăpeziți. Unii dintre voi chiar acolo la munte o să vă duceți, să știți. Și acolo faceți o petrecere. Sau vă pregătiți pentru sărbătorile de iarnă. Pentru a pleca chiar în străinătate sau să vină persoana din străinătate care voi sunteți într-o bună prietenie. Văd că vă vine acolo la munte. La niște cabane sunt acolo, parcă sunt deja ocupate multe locuri, deci văd puține locuri libere, să știți, puține locuri libere, deci va fi iară, deci așteptați-vă la o toamnă bogată și o iarnă foarte bogată, până după sărbătorile de iarnă, deci aici mi-apar 3 zile acestea care m-am gândit eu, dar eu văd că au niște consecințe, parcă e așa ca un lanț, parcă se duce din una în alta, parcă ca și cum se duce vestea, ca și cum... Toată lumea începe să se gândească dacă nu este bine să facă din timp ceva sau... e foarte mult noroc, să știți, așteptați-vă, dar într-adevăr apele vremea... Na. O să auziți aici de 2 inși care sunt foarte răi, care se iau la ceartă, sau aveți grijă totuși pe unde sunteți de persoanele rele și care... Văd aici niște câini de luptă, nu știu ce legătură au. O să vedeți voi despre ce e vorba, orică să nu se întâmple, Doamne ferește, ceva.
Da, o să mai apară secrete, să știți, o să mai apară secrete. Secrete care poate nu o să vă facă plăcere să le auziți, o să vă enerve, o să vă supere, adică poate nu pentru voi, adică despre voi, despre familia voastră, ci poate ceva din afara voastră, dar vă deranjează acest lucru și văd că luați o atitudine, vreți să faceți și voi ceva, s-ar putea să vă înscrieți undeva într-o organizație, asociație, văd că vreți să ajutați, da? Vreți să ajutați? Într-adevăr, bătălia între bine și rău, aici parcă zici că e un drăgușor, o drăgușoară, ceva care are și ea un rival, o rivală, tot un drăgușor, o drăgușoară, dar este pusă pe fugă de alte persoane, de o situație prea pozitivă. Să știți că planetele, soarele, luna, iară sunt într-o universul, eu văd aici, zici că e întreg universul, așa îl văd eu, zici că e întreg universul, care el cumva acum aranjează niște lucruri. Să știți că universul se pregătește de o sărbătoare, se pregătește de o petrecere și cumva, vreau să zic așa, cumva parcă această sărbătoare, aceste vânzoleri, poate are legătură și cu Halloween-ul, are legătură poate și cu sărbătoarea Sfântului Andrei, are legătură poate și cu Sfântul Dumitru, într-adevăr, că văd și un D aici. Deci aceste sărbători, unde se fac niște ritualuri chiar, sunt niște ritualuri care se fac în aceasta. Sunt ritualurile de a se căsători, ritualurile de a curăța energiile, da, sunt anumite sărbători locale care acolo se manifestă niște obiceiuri ale locurilor care curăță totuși o karmă prin puterea credinței, prin puterea, văd aici multe persoane, parcă zici că e o horă, e un dans, e o petrecere, o sărbătoare. Vine într-adevăr poate și pentru data de 1 decembrie, deci eu am zis că fac pentru 3 zile, dar să știți că ce se întâmplă în aceste 3 zile vor avea efecte pentru toată perioada următoare sau deja în aceste 3 zile se pun la cale în sensul pozitiv, adică se iau decizii care să aducă și pentru perioada de atunci mare reușită, mare schimbare. Văd mare schimbare care va veni. Vești foarte bune. O hotărâre importantă care o veți lua. Aici văd aici un parteneriat. E posibil că vă veți gândi să faceți ceva important, unde veți primi un sprijin, un ajutor, sau chiar poate ține de căsătoria asta voastră, că vă văd aici că sunteți într-un la un cheră de căsătorie, la o nuntă. E o nuntă mare, deci va fi o nuntă mare undeva în afara casei, văd așa pe cineva care face parcă în două locuri nuntă, adică poate face și la părinții lui și la părinții ei, nu face și la socră și la local, poate nu știu, acum depinde de unde sunteți, că poate sunteți drumuri, cum ar veni puțin, se bifurcă la un moment dat drumurile și vă întâlniți undeva într-un loc unde să petreceți cu toții, dar petreceți și într-o parte și în alta sau încheiați căsătoria într-un loc și vă treceți în cealaltă parte să faceți căsătoria religioasă, ca să fie cumva o bucurie pentru fiecare, care poate nu poate participa, nu poate veni în momentul ăla. Data de 19, iară foarte importantă, 29, 18, 28, astea sunt niște numere, 95, nu știu ce are pentru voi, sau 95, mai văd aici, vă spun cifrele care le văd, poate sunt pentru loterie, poate sunt numere care vă pot fi vouă de folos. O să aflați de o înșelătorie, să știți, vă deranjează poate cineva care nu e sincer față de voi, mai e și cineva păgubos, vrea să vă facă o pagubă, deci nu știu dacă va reuși, aici cumva ține de voi, că văd că voi aveți o intuiție, ceva, puneți o întrebare, un semn de întrebare care vi-l puneți sau puneți întrebarea potrivită și în felul ăsta să vă dea seama că această persoană cam ce gânduri are, că văd că parcă pleacă, parcă renunță, parcă începe să se gudure pe lângă voi, să zic, hai mă, că de fapt era o... am vrut doar să te păcălesc așa un pic și de fapt se răzgândește că nu își dă seama că altfel nu mai poate să mai aibă cu voi nicio legătură. Totuși, într-adevăr, parcă trebuie să vă faceți, de aceea poate trebuie să vă curățați karma sau, mă rog, să vă rugați, să vă faceți, nu știu, un talisman, să vă
rugați mai des, să vă spovediți mai des, nu știu, să vă țineți post mai des, poate, pentru că există în preajma voastră totuși o energie malefică sau e o energie a unei persoane care parcă zici că se ține de capul vostru, ea parcă pas cu pas ea vrea totuși neapărat, dacă nu reușești odată, mai încearcă odată, mai încearcă odată cumva. Deci este și foarte curioasă, se și interesează de voi, dar este și foarte umblă cu ceva, face ea ceva. Da, deci o văd așa, e foarte, are așa un gât puțin mai lung, așa îmi pare. Sau îi place ei așa să meargă un puțin mai încrăzut, așa, să dea așa din puțin, din toate, da, să se miște așa un pic mai ondulat, un pic ceva așa, zici că e ca o gâsculică, ca o, știți cum sunt gâștele acelea care merg așa și se mișcă ele puțin așa, gale, știți, ceva de genul, să zic așa, sau... Este o persoană care poate într-adevăr a trece ca gâsca prin apă, deci nu se prinde nimic de ea sau trebuie să vă găsiți voi ceva ca să nu aibă efect asupra voastră, o anumită influență. Vorbele cuiva, vrăjitoria cuiva, să zic, vraja cuiva sau e puțin o persoană puțin hipnotică, într-un fel. Dar văd că puteți avea într-adevăr un succes, un noroc, o reușită. Adică văd că vă pune și voi întrebări sau chiar credința asta voastră vă duce mai... Nu are, de aceea nu se prinde, pentru că aveți credință. Da, cam asta e din ce văd în cafea. Haideți să vedem în cărți. Momentan am spus destul în cafea, cărțile vin cu mai multe, poate amănunte, pentru ceea ce este important. Se sparge un necaz, să știți, crapă ceva, un necaz. Haideți să vedem în casă, în dragoste, în servici, surprize, ce se întâmplă. Pentru zodiile de foc, am să încep, iau-te ce bucurie, se grăbește, o vorbă bună, un dar chiar vine pentru voi, cineva în dragul casei cu un dar pentru voi, un dar de vorbe bune sau un dar de suflet, ceva care să vă ungă pe suflet. Puteți afla într-adevăr și de un ghinion, cumva puteți scăpa de un ghinion, de un necaz, de afla un secret, dar dacă sunteți decise, hotărâte, puteți rupe, cum se spune, pisica în două, puteți să vă să scăpați de un ghinion, de un necaz, poate trebuie să luați voi o decizie, o hotărâre, fie legată de un divorț, fie legată de altceva. Pe casă în casă, într-adevăr, un cumpăr, o să aflați de cineva care dă de necaz. Sau e vorba de persoane bolnave. Deci aici văd un bărbat și o femeie, o familie care par într-un necaz, într-un ghinion. De la drum, la drumul de seară, noaptea, îi văd aici într-un necaz, într-o boală, într-o dușmănie. Deci se crapă un necaz, cineva dă de greu sau, Doamne ferește, să nu li se întâmple ceva unei familii. Văd o femeie blondă și un bărbat, poate cu ochii verzi albaștri. Ea poate fi, nu mai neapărat blondă, mai degrabă poate... Roșcată, poate are legătură și cu sănătatea, poate fi cineva din provincie și cineva care poate